O femeie de 28 de ani a ajuns la spital în urma unui accident în lanț ce a avut loc pe un bulevard din Timișoara. Accidentul s-a petrecut între 3 mașini pe Simion Bărnuțiu. Un șofer s-a apropiat prea mult de mașina din fața sa și a lovit-o în plin. Autoturismul lovit a fost proiectat în al treilea. În urma accidentului, femeia de 28 de ani, pasageră în mașina șoferului care a produs accidentul, a fost rănită și transportată la spital. Din primele verificări efectuate la fața locului s-a stabilit că un tânăr de 28 de ani a condus un autoturism pe bulevardul Simion Bărnuțiu dinspre calea Dorobanților înspre bulevardul Tacheonescu, iar la un moment dat a intrat în coliziune față-spate cu un autoturism condus de un bărbat de 47 de ani, acesta din urmă fiind proiectat în autoturismul din fața sa, condus de o femeie de 49 de ani. Ulterior și acesta a fost proiectat într-un alt autoturism condus de un bărbat de 45 de ani, au transmis reprezentanții IPJ Timiș.